fost ieftin. Frumos, dar cald. Se integrează așa super frumos în peisaj. Uite așa. Așa sunt umăr la umăr. Deci practic dacă stai aici și am mai multe nori, faci 2 minute până pe plajă. Da. Probabil bine. Acum se luptă în instanță să fie demolate. Bună dimineața. Salutare tuturor. Începem ziua în forță de la ora, prima ora dimineții și Răzvanel aici a pregătit cu rucsacii. Aici am pungă, avem ceva pentru el, dar nu mai spuneți la nimeni. Sper să nu vadă acum. Așa, Andreea și cu ea cu rucsac în spate pentru că facem o mini vacanță în vacanță, să zic așa. O excursie de o zi. Ne așteaptă acum cineva cu mașina pentru că nu. Așa e când vii fără mașină la mare și vom merge să descoperim un loc. N-a fost niciodată acolo. Avem ceva așteptări. Mai remote, așa. Sperăm să avem o zi plină și frumoasă, nu? Da, da. Sfârșit. După un drum de 40-50 de minute, cam așa am mers, așa mai agale, să mai privim și peisajul stânga-dreapta. Da, pentru că am traversat toată Mamaia și tot Năvodariu. Exact. Suntem în mijlocul lui Nowhere, adică așa, nicăieri, în sălbăticie, vorba aceea. Suntem la Corbu! Am venit să vedem cum arată plaja sălbatică de la Corbu, să ne bucurăm așa de natura în starea ei cât mai pură. Andreea, hai încoace. Practic. Acolo se vede deja marea. Acolo, da? În față, da, se vede marea. Și după mașinuța asta și după rulota asta, da. Se vede marea. Deci așa arată în mare zona. Foarte puține construcții, unele controversate, cu povești în spate, dar cele mai multe se integrează foarte frumos în peisaj, au păstrat așa o linie autentică. Pentru că astăzi vom sta toată ziua aici pe plajă, ne vom bucura de o cameră de la cei de la Resident, care au și aici un spațiu de cazare, se numește Resident Corbu și este în aceeași curte, practic, cu cherhanaua Luna de Corbu, cu care sunt prieteni. Uite așa. Așa sunt. Umăr la umăr. Da. Deci avem aici un loc, un spațiu de cazare Resident Corbu și cherhanaua Luna de Corbu și intrarea arată foarte, foarte frumos. Ia uite acolo în față Marea Neagră. Mergem și noi, ne facem un pic, ne familiarizăm, ne învățăm cu tot ce e pe aici. Și foarte important de știut, vrem să mâncăm și micul dejun aici. Pentru că astăzi n-am mâncat, am mâncat doar Răzvanel la cazare acolo în portul Tomis. Mama cu tata încă nu, am mâncăm aici, la Cherhana. Micul dejun aici la Luna de Corbu este pregătit. Ia uita ce masă faină avem fix aici la margine și avem vedere către Marea Neagră. Acolo sunt și camerele de la Resident, de asta ziceam că sunt umăr la umăr unul lângă celălalt. Și avem o omletă, gem cu unt, pâine, câte o cafea, apă, simplu, dar sigur o să fie gustos și abia aștept să mănânc, că mie mi-e foame. După o masă copioasă, mergem să ne luăm în primire camera. La Resident Corbu sunt 10 camere duble, 5 dintre ele sunt cu vedere spre mare, iar celelalte 5 cu vedere către curtea interioară. Chiar acolo vom avea și noi camera în care ne vom odihni astăzi, așa că hai să ne lăsăm lucrurile și să vedem cum arată. Hai, Vlad, hai! Hai mai aproape, nu? Hai mai aproape, cum circul acum vorbe pe internet. Da. Asta este camera în care ne vom odihni astăzi. Practic este o cazare simplă care se integrează așa super frumos în peisaj, pentru că aici la Corbu nu poți să faci tot felul de nebunie, este o zonă protejată. Dar pare așa foarte natural așa totul aici, simplu, tot ce ai nevoie. Spații de depozitare, un frigider în cameră, espresor de cafea, până și un televizor, deși cred că e foarte puțin folosit în zona aceasta. O plin de decorațiuni super drăguțe, e aici faină asta. Așa. Detalii, cum sunt specifice celor de la Resident, rogojine pentru plajă și geantă de plajă, pentru că știm deja din ce am făcut research, că plaja de la Corbu nu este plajă amenajată, așa că găsești în cameră minimul de care ai nevoie. Și a zis eu foarte important, aerul condiționat, da, să ai răcare. Adică o să bată soarele după amiază. O cameră simplă, drăguță, dar confortabilă. Da,
Și aici mai, aici mai este un pătuț, deci pe lângă patul ăsta dublu, tipul ăsta de cameră în care vom sta noi astăzi să se odihnească Răzvan la prânz, mai este un pătuț așa de copil, deci pot încăpea doi adulți și un copil. Da. Aici este partea de toaletă cu dușul, no, strictul necesar. Tot ce e necesar, frumos, curat, arată bine. Și momentul mult așteptat de către toată lumea, dar în special de către Răzvan, a sosit! Mergem către plajă! Mergem să vedem cum e plaja de la Corbu. Ne-am luat echipamentul, bineînțeles, aici mă refer la găletușul și la tot ce... Cum se vede chiar haneaua, uite, din, cum din se vede partea că cealaltă, aproape, da? Că nu se vede. Vegetație. Nu prea se vede, asta e puteca, practic am ieșit prin chiar hanea. Da, se mai poate și pe lângă... cazare, este da, un drum, dar noi am venit până la Kerhana pentru că am vrut să întrebăm dacă cumva ne pot ajuta ei cu o umbreluță. Și misiunea a fost îndeplinită. Da. Ne-au putut ajuta cu o umbreluță, chiar ne-au ajutat și cu cineva care ne ajută cu umbreluța până la plajă. Ii, ce frumos! Na, hai! Păi zici aici, Kerhana, luna de Corbu. Da, și chiar acolo lângă se vede spațiul de cazare. Uite, da, acolo. Acolo sunt camerele, 5 în față, 5 în spate. Deci plaja asta este plină de scoici așa mari și intacte, foarte faine. De când am pus nisip, piciorul pe nisip, le-am simțit. Așa de fain, sper să pot să-l conving pe Răzvan să culegem câteva umbrele. Ne-am pus și noi umbreluța aici și de la cazare ne-au adus un șezlong. Doar pentru că mie mi-e foarte greu să mă ridic de pe nisip direct și mai ușor așa și văd că mai sunt oameni care au scaune de plajă, șezlonguri, umbreluțe, corturi, deci foarte, foarte drăguță plajă. Hai să mergem până la intrarea în apă, unde Răzvan văd că deja și-a făcut prieteni. Răzi și tati acolo, socializează. Ai, ce multe scoici faine! Hop! Curată apa, deci da, chiar curată. Plaja de aici are aproximativ 30 de metri lățime, din ce îmi dau seama, deci nu-i foarte mare și lungime de câțiva kilometri. Din punctul de vedere e o plajă semi-sălbatică pentru că, uite, ai acces la un loc în care poți să dormi, ai acces la o kerhana care e foarte, foarte aproape de plajă. Atmosfera e foarte frumoasă, sunt oameni cu căței, cu copii și se vede așa că e o atmosferă relaxantă. Prima sesiune a noastră aici, pe plajă, s-a încheiat, e ora prânzului, soarele e chiar puternic, puternic. Și mergem, facem un duș rapid și îl pregătim pe Răzvan de somnic, nu? Da, nu. N-avem ce să facem. Cam ăsta e programul nostru. Plajă, somn și după aia iar plajă. Când se poate. Deci noi ne modificăm programul sau nu, ne adaptăm programul după programul lui Răzvan. Până acum, da, cum a fost? Foarte fain, așa-i? Așa liniștit, nu e muzică, foarte da, mulți copii. O altfel. Foarte fain. O altfel de plajă. Curată, se vedeau peștii în apă. Da, deci apa super curată, nu sunt alge, foarte multe scoici. Da. Deci de mult n-am mai văzut o plajă la noi în România cu atât de multe scoici. Și de alea mari, adică nu sunt de alea mici, fărămățate, doar scoici mari. Să țineți cont că nu e o plajă care nu e amenajată, e o plajă sălbatică și dacă da, aveți nevoie de o umbră, trebuie să veniți cu ea de acasă. Toată lumea vine cu umbreluțe, cu da, chestii, da, e fain, e un vibe, e o atmosferă frumoasă. Mie, exact, mie personal, super chiar mi-a plăcut. Relaxantă, chiar și de vacanță. În două minute suntem imediat aici, la rezident și la Luna de Corbu. Deci, practic, dacă stai aici și am mai multe nopți, faci două minute până pe plajă. Da. Fii desculț, nu ai voie de șlapi. Bună dimineața, Antura 2, 222. Andreea a furat startul. Ia uitați, suntem aici la Kerhana, la Luna. Andreea, ce ai mâncat? Zi-mi repede. Am mâncat ceva ce n-am mai mâncat niciodată și îmi pare cum ar fi? Stavrid. Stavrid, deci Andreea a avut stavrid și eu îi ziceam de ce nu mâncat și capul ăla, că e super, super bun. Acum, urmează. Eu am stat un pic cu Răzvanel cât a dormit și Andreea, ia uite, a venit, a mâncat ceva, a zis că e foarte bun, gustos și acum am comandat și noi. Și am luat un biban de mare de aici, proaspăt din Marea Neagră, prins azi de dimineață și am luat și eu o porție de stavrid, bineînțeles, pe de unde încerc. Peștele de la Kerhana,
tot... Da, la Butoi, așa se zice. Dar ne ziceau și domnii de aici că totul este proaspăt prins dimineața. Acum pregătesc să facă un calcan de la Uriaș. Nu știu dacă îl mai prindem noi, dar poate când venim din tura 2 zile pe plajă, prindem noi o bucată de calcan. Dar arată foarte bine locul ăsta și o atmosferă tare faină. Exact de Kierfana, așa. Așa că așteptăm, așteptăm mâncarea. Că vom vedea un pic peisajul de acolo, uitați. Pe plita asta specială, uitați. Ce interesantă e făcută pe acolo, bineînțeles, se duce fumul, o să vină pus calcanul. Cât mâncăm noi, poate prindem și momentul ăsta, chiar e curios, n-am mai văzut niciodată cum se face un calcan pe plită. A ajuns și bibanul de Marea Neagră. Ia uitați cât este de mare și ce bine arată. Bucățica de mămăligă, s-ar putea că o să mai vreau. Eu cred că o să mai vreau, mi se pare un pic puțină mămăligă acolo, dar o să mai cer, sigur se poate. Sos de usturoi, aici avem lămâie, dar arată foarte bine și ia uitați porția asta de stavrit. Asta e ce trebuie. Abia aștept să mănânc și eu, sincer, am gustat unul de acolo de la Andreea. Hai, o bere rece și o apă rece și să avem poftă toată lumea, nu? Da, să fie. Eu am avut deja. Apa, cum ați dat? Calcanul a fost deja pus. L-a gătit aici pe plită, focul e încins și după aia se acoperă așa cu o tavă, se pătrundă și în partea de deasupra, se mai întoarce odată și asta e tot. Calcan de Marea Neagră prins astăzi de dimineață. Băieții echipați? Corespunzător. Da, așa e, Răzvan. Avem costum de baie. Spune, avem! Și pufulețe da. Avem. Hai spre plajă. Mergem spre plajă și vreau să vă arăt chiar aici la intrare pe plajă. Este o pancardă care ne avertizează că suntem pe teritoriul rezervației biosferei Delta Dunăr. Este o plajă sălbatică neamenajată, așa cum vă spuneam și la prima noastră tură de... Deci zona asta cumva este protejată, de asta nu e foarte, foarte amenajată și de asta construcțiile alea care au apărut acolo, tot felul de piloni, cineva s-a gândit să facă acolo un fel de blocuri, un fel de camere, la un moment dat au fost stopate și foarte probabil bine. Acum se luptă în instanță să fie demolate. Ce oricum, nu prea din peisaj, dacă, și mai ales dacă e biosfera Delta Dunării, deci spațiu protejat, da. Asta este, te supui regulilor. De mâncat cum am mâncat? Ah, ce bine am mâncat. Deci am mâncat cel mai bun pește pe care am mâncat eu în viața mea. Sincer, vă zic, fără nicio exagerare, nimic. Bibanul ăla. Bibanul care... Da, bibanul, și am mâncat rămas niște oase din el. Răzvan, am mâncat cu o poftă, nu mi-a venit să cred. Deci între stavrid și biban, eu aleg bibanul. Deci a fost genial, foarte. Da? Eu nu am gustat, nu știu, deci nu am mai trebuit, nu am mai plăcut. Bun, bun, rău. Și acum suntem din nou aici pe bucățica asta de plajă, că și aici putem spune că e plajă și mergem înapoi la mare. Mai stăm puțin, ne mai așa vreo oră, două și după aia mergem înapoi la noi la cazare. Exact. Hai. Ziua noastră la Corbu se va încheia după deci sesiunea de aceasta de plajă. Dar ne-am dat seama că aici e fain să vii așa, măcar 3 zile. Să uiți de telefon. Fără cameră, fără telefon, cameră, fără nimic, fără internet. Nimic. Oricum internet nu prea este. Foarte da. Slab semnal. Sunt slab semnalul, da. Internet, nu, telefonul merge. Merge sunat, dar cum zicea Andreea, continuă-ți ideea. Să fii fără el, să-l închizi. Ai pus piciorul aici la corbă, ai închis telefonul, frumos. Și stai 3 zile și uiți de tine. Și te bucuri de natură și de liniștea asta de aici și de aerul ăsta așa fain. Te încarci cu energie și pleci alt om. Nu? Da. Zici foarte bine și mă bucur că uite, în România mai avem și zone de astea așa mai sălbatice. Sălbatice. Da, da. Mai e mult spus sălbatic, că nu mai e chiar atât exact, de sălbatic. Exact, totuși. Dar e frumusețea locului ăla, care încă mai e natural așa. Gata, ce frumos, știți, câteodată ține puțin. Așa și cu noi, experiența de o zi aici la Resident Corbu se încheie. Cătălin, persoana care ne-a adus acum, a venit după noi și mergem către Resident Tomis. Da, hai, Răzvan, mergem la... Ești de acord? Hop, hai, după tine, hai. Mama, pe trepte sus. Hai! Plecăm. Per total. Am mâncat foarte bine, ne-am simțit super bine, ne-am da. Relaxat, așa, a fost foarte frumos. Ne-am promis da. Că o să venim în patru și o să stăm așa vreo 3-4 zile. Fără telefoane și camere. Fără telefoane și camere. Condiție importantă.
Exact. Dar, per total, cum ziceam, cred că și pe plajă la un moment dat e un loc sălbatic, dar nu e chiar atât de sălbatic și, nu știu, pe gustul nostru, ne-a plăcut. Da. Fain. Și mai ales că dacă ești într-un loc unde îți și place și mai mănânci și bine, experiența e completă. Și mai ales pentru copii, genial. Ne continuăm aventura pe aici, prin Constanța. Mi-am zis înapoi la civilizație. Înapoi la civilizație, poți să zici, Andreea, chiar așa este. Practic, aseară am ieșit doar la cină și astăzi o să explorăm din nou, dar e super, super puternic vântul. Da. Suntem aici pe faleză, chiar acolo e faleza din apropierea cazinoului. Și haideți să vă spunem ce ne-am propus noi să facem, să vedem dacă reușim. Exact, noi încercăm, dar... Primul, vrem să luăm acel autobuz etajat. Este un autobuz etajat aici în Constanța și parcurge așa frumos un traseu. Și să vedem cum arată Constanța din autobuzul de la înălțime. Asta unul și sperăm să ne ducă către delfinariu. Să ajungem și acolo, sperăm ca Răzvan să aibă răbdare, să urmărim un spectacol cu delfini. Da, vrem să vedem un spectacol cu delfini. Am zis că luăm bilete de acolo, de la delfinariu. Spectacolele acum sunt de la ora 11:15 și 18:30 și noi vrem să-l prindem pe ăsta de 18:30. Conform informațiilor pe care le-am găsit pe domnul internet, autobuzul acesta supraetajat ar trebui să-l luăm de aici, de lângă roata asta din port. Este o stație de autobuz aici. Erau și e CT-busul, adică sperăm că tot aici oprește și ăsta turistic. Păi da, de busurile astea etajate aparține tot de compania transport din Constanța. Înseamnă asta că... probabil apare acolo. Nu-i nimeni în stație. Ar trebui în 10 minute să pornească cursa. Portul Tomis, încă mai este timp, Constanța deci... Tur, uite, scrie Constanța Tur. Nu, e bine atunci, hai să căutăm un pic de umbră undeva. Sper să nu ne luăm țeapă. Dacă luăm țeapă, e. Și domne, au plecat la umbră sub copac. Hai, hai și noi. Noi la umbră. Hai că vine autobuz! Victorie! Am stat aici la umbra unui copăcel și uite că a și venit și destul de aglomerat, sunt oameni, nu știu, și continuă călătoria, se dau jos, habar n-am. Nu se dă nimeni jos. Sper să poată cumpăra bilet cu cardul din interior. Aproximativ 25 de minute după, suntem din nou la sol. Da. Un review, doamna Moraru? Noroc că a fost ieftin. 6 lei călătoria, nu știu, n-am văzut mare lucru. N-am sus. Zic, era să rămân fără cap de vreo 3 ori. Sus e destul de vânt, jos e foarte cald, din păcate nu este aer condiționat. Da, și asta și crengile, toate crengile țin în cap. Adică... Da, dacă nu ești atent, îl vezi. Aș zice că practic a fost un transport în comun, ca și cum am venit în normal cu autobuzul la delfinariu, da, de acolo adrenalină. Aproape de cazarea noastră, ceva de genul. Dar ne-a lăsat vis-a-vis de delfinariu, da? Da. Chiar acolo este delfinariu. Apreciez chestia asta. Hai că am reușit, avem și bilete pentru delfinariu. Ba, da, baloane. Toți trei, important de știut. Adulții plătesc 60 de lei fiecare, iar Răzvan, gratuit. Dar e important, copiii sub 7 ani au gratuit. Cei peste 7 ani, copiii au, cred că, 15 lei și adulții 60 de lei. Și poți plăti cu cardul, da? Poți plăti cu cardul și mai avem, mai avem de așteptat puțin, pentru că am ajuns destul de repede și trebuie să mai stăm aici aproximativ jumătate de oră. Spectacolul începe la 6:30, dar accesul se face începând cu 6:10, 6:15. Așa ne zice domnul, mai stăm pe aici, bem o apă, un suc. Vedem ce mai facem. Facem oricum, de cap. Mi se pare destul de aglomerat. Mi se pare destul de aglomerat. E ceva lume.
viu la planetariu. Planetariu, frumos, nu, oh, delfinariu. Ce, stai că și eu cu tine. Frumos, dar cald. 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 Dar spectacolul foarte fain. Deci da, a fost cu energie, delfinii s-au simțit bine, publicul la fel, chiar da, mișto, mișto. Răzi, aplaudat pe acolo, super entuziasmat. Răzi a rezistat cam jumătate din priști, spectacol. Sincer. Și spectacolul a durat cam 25 de minute. Da. Acesta a fost vlogul de astăzi. Ne auzim jos în comentarii și bineînțeles un mare, mare like pe noi ne ajută. Așadar, ne vedem în următorul. Până data viitoare, aveți grijă de voi și fiți întotdeauna ce mai veseli! Pa, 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 pa.